Bună iubitoarelor de frumusețe! Sunt Amalia Drăghici, pro make-up artist freelancer, iar astăzi ne vom dedica unei călătorii prin cele mai bune tratamente faciale, perfecte pentru a pregăti tenul pentru ziua anunții. Haideți să descoperim împreună aceste răsfățuri speciale pentru voi. Tratamentul numărul 1. Microdermabraziunea cu diamant. Se face cu 2-3 luni înainte. Este primul tratament în discuție. Acest tratament este recomandat să începeți cu el cu aproximativ 2-3 luni înainte de nuntă. Acest timp va permite pielii să se recupereze și să strălucească la evenimentul vostru. Tratamentul numărul 2. Tratamentul facial pentru o hidratare profundă. Următorul pe listă este acest tratament, un tratament pentru hidratare profundă. Ar trebui programat cu aproximativ 2 luni înainte de nunta voastră. Această hidratare intensivă va pregăti pielea voastră pentru un aspect proaspăt și luminos. Tratamentul numărul 3. Peelingul chimic, care se face cu 3 luni înainte. Dacă vă doriți o piele mai netedă și mai uniformă, vă recomand peelingul chimic, care se face cu aproximativ 3 luni înainte de nuntă. Acest interval va asigura vindecarea adecvată și un rezultat impecabil. Tratamentul numărul 4. Terapia cu lumină LED. Se face cu aproximativ o lună înainte. Este o opțiune modernă și eficientă. Programați această terapie cu o lună înainte, exact cum v-am zis înainte, pentru a obține beneficii maxime. Tratamentul numărul 5. Tratamentul facial de ozonoterapie. Se face cu aproximativ 3 luni înainte. Această perioadă va asigura vindecarea și un efect revigorant al tenului vostru. Tratamentul numărul 6. Masca de aur. Cu o lună înainte. Dacă vă doriți să vă răsfățați și un lux suprem al tenului vostru, considerați masca de aur un bonus. Programați acest răsfăț cu aproximativ o lună înainte de nuntă pentru a vă bucura de un ten strălucitor și sănătos. Acestea sunt, dragile mele viitoare mirese, cele mai bune tratamente faciale dacă vă doriți ca tenul vostru să arate impecabil în ziua nunții. Planificați-le cu înțelepciune, iar tenul vostru va străluci la eveniment. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru mai multe sfaturi de frumusețe. Eu sunt Amalia Drăghici, pro make-up artist freelancer și vă mulțumesc că ați fost astăzi aici cu mine și ne vedem în curând. La revedere!